Salut, prieteni, bine ați revenit la Auto la Test. Astăzi suntem de față cu una dintre cele mai anoste mașini în ghinione de rigoare de la SsangYong. Suntem cu o mașinuță furată în ghilimele de rigoare de la partenerul nostru de mobilitate SMT, SsangYong, unul dintre cei mai buni dealeri SsangYong din România, simotors.ro. SMT, vreți un SsangYong, vă duceți direct la SMT, cel mai bun dealer SsangYong, singurul dealer cu un serviciu autorizat TUV, că ei vând și Subaru și vând și alte mărci, sunt super mega profi. Bun, mașinuța de față se numește Tivoli și este Tivoli la scurt. Atenție, noi am mai testat în iarnă un Tivoli lung, un Tivoli pe care foarte multă lume și l-a cumpărat pentru că l-au considerat un Best Buy pentru că are un spațiu al portbagajului bun. Ok, noi în 2024 încercăm să... Bine, ăla era cu un design dubios în partea din spate. Vorbim de Tivoli normal, hai să vă arăt cum arată portbagajul. Vorbim de un portbagaj cu o deschidere nu cea mai fericită, pentru că bordura este destul de înaltă. În schimb, vorbim de o mașină cu un portbagaj destul de serios. Kit de reparație, evident, este o mașină produsă în Coreea, da? Deci nu este o mașină produsă prin Turcia sau alte țări. Portbagajul sunt închide admirabil, fără niciun fel de frică, fără niciun fel de stres, extrem de ușor. Și vorbim de o mașină șocantă când te uiți la ea. Deci este mică și este una dintre cele mai perfecționiste SUV-uri în ghilimele de rigoare când vorbim de mediul extraurban. Și când vorbim de mediul extraurban, trebuie să vă arăt puntea spate. Nu știu dacă se vede mare lucru, că suntem în contrajur. Vorbim de o mașină cu transmisie integrală. Este foarte important de menționat faptul că în 2024 există un producător care nu face doar SUV-uri de oraș, în bătaie de joc, SUV-uri cu care te poți mișca de la A la B și cam atâta, SUV-uri care vor avea probleme atunci când vorbim de zăpadă, noroi și vorbim de SUV-uri care o să meargă 100% pe șosea. Da? Aici vorbim de un SUV, realmente un SUV extrem de performant, care are, după cum să vă punte spate independentă, transmisie integrală, discuri pe puntea spate și are un preț de achiziție destul de șocant versus Dacia. Adică mașina asta, o să vă arăt fișa tehnică atunci când o să ne urcăm la bord, costă foarte puțin pentru cât de mult oferă. Deci din start, evident, nu suntem chiar cu varianta de bază, suntem cu o variantă medie, însă așa arată Tivoli. Voi știți, cei care sunteți fani SsangYong, vi l-ați cumpărat. Are aceeași motorizare care se găsește și pe Torres și pe Corando. Și eu am zis de foarte multe ori că cel mai bun SsangYong de pe piață este Rexton. Și dacă vrei cel mai bun SsangYong de pe piață cu motor pe benzină, e ăsta micul. De ce? Pentru că are cel mai bun raport preț-costuri, greutate. Și când vorbim de greutate, vorbim de o mașină cu o greutate mică în comparație cu Torresul. Torresul care, din păcate, trebuie să spunem, este oarecum submotorizat pentru că mașina este masivă și motorul este același ca la acest Tivoli, care Tivoli este o mașină de clasă, un SUV de clasă mică. Și acum hai să vorbim mai mult despre informațiile tehnice. Și când vorbim de fișa tehnică, trebuie să vorbim neapărat cu capota deschisă. Știți foarte bine, noi am vorbit la Tivoli varianta lungă de ochetul ăsta care seamănă cu cel de la Torres. Bine, este o chestie de design și roșu, cele trei elemente roșii. În primul, adică la roșu integrat lângă cele două negre. Ok, hai să vă vorbim un pic despre motorizare. 1.5 EX-GDI 150T este motorizarea care se montează pe Tivoli ăsta X170. Este un motor, bine, abia am spălat mașina și de-aia curge apă prin capotă, că e capota deschisă. Vorbim de o motorizare cu 4 pistoane, 1,5 litri turbo, 163 de cai, 280 de Nm. În schimb, atenție, 280 de Nm la o turație foarte mică, undeva la 1400 de rotații pe minut și se duce foarte mult în tur, adică are un cuplu motor, eu zic că e un cuplu motor de 3000 V6 de generație veche aspirat. Ok, mulți o să mă ne contraziceți, dar vorbim totuși de un motor extrem de fiabil, un motor care pe modelele Torres și Corando are o mare problemă, consumă foarte mult. Pe Tivoli ăsta mic de față nu consumă atât de mult, pentru că mașina este mult mai ușoară. Deci sistemul turbo este în față, 4 cilindri montați transversal, filtrul de ulei, evident, este capacul de la filtrul de ulei este pus în față ca la Mercedes, pentru că SsangYong a produs motoare sub licență Mercedes-Benz. Filtrul de aer este poziționat, cum să vă arăt, un pic mai sus decât motorul. Deci motorul este aici, filtrul de aer este poziționat un pic mai sus
Pentru că, bine, direct intake-ul de la admisie este și mai sus, este pus aici. De ce? Pentru că pur și simplu poate face off-road, da? Ești cu ea în decor, nu știu ce trecere prin vad are, dar vă zic eu mult mai mare decât ce găsim la mașinile europene. Actuator fier pentru sistemul turbo, OPF-ul cu catalizatorul integrat sunt în partea din față, adică au un fel de răcire direct, nu cum, adică este răcirea directă, efectiv intră aerul lovește direct catalizatorul și OPF-ul și inclusiv sistemul turbo, chit care protecția asta, bine, e o protecție și în caz de accident sau în caz că se întâmplă ceva cu turbina, trebuie să fie protejată, plus că nu trebuie să pui mâna pe ea, se vede foarte bine hot, coreenii sunt în continuare foarte pragmatici la capitolul safety, față de alte mașini gen românești, Dacia Duster. Vreau să văd și oalele de la amortizor. Uite cum arată. Bun, au pus și ei niște masticuri, recunosc cum au pus și cei de la Dacia, dar tot ce înseamnă oala amortizorului cu flanșa și flanșa de la amortizor sunt integrate în partea asta de sus, adică vorbim de o structură complet diferită. Asta e o mașină safe, în caz de accident, pentru că este o mașină construită pe aceeași platformă tehnică cu Corando și Torres. Deci dacă îți place sau ai văzut vreodată în vreun accident cum s-a comportat un Corando sau un Torres, asta este platforma, este o platformă comună, mult micșorată, făcută un pic low cost pe Tivoli ăsta, doar că structura de rezistență a rămas în mare aceeași. Toată gândirea tehnologică a celor de la SsangYong este onestă, motor transversal, 4 cilindri, turbo, nu vorbim de motorul vechi, 1.6 MPI aspirat, ăla nu se mai produce, precedenta generație este amplu criticată de toți cei care au SsangYong și vorbim de Tivoli, pentru că au avut 1.6 diesel, au avut 1.6 aspirat și dacă nu mă înșel au avut și un 1.6 turbo. Aici vorbim de 1.5 turbo și un motor, ba nu, au avut și un diesel de 2.2, dar a fost și dieselul de 2 care actualmente în prima sa variantă s-a pus pe Tivoli, culmea. Bine, se numea Corando atunci, dar era Big Brother, era Corando mai micuț cum ar veni, prima generație de Tivoli și vreau să zic că au fost niște motoare reușite, doar că atunci SsangYong-ul sub egida celor de la Mahindra Motors, acum nu mai sunt deținuți de către indieni, nu mai știau de unde să, băi, cumpărăm o cutie australiană cu convertizor, cumpărăm un motor de nu știu unde, hai să-l facem împreună cu Mercedes, hai să-l luăm și de acolo, bun. De ce? Pentru că ei au avut probleme vreo câțiva ani cu componenta mecanică. Bun, au făcut 2.2, care nu este un motor Mercedes diesel, este făcut de ei cu structurile lor, cu tot ce reprezintă calitatea de fabricație SsangYong, este valabil pe Musso Grande și pe Rexton și au făcut 1.5 ăsta, 1.5 care l-au răspândit pe toată gama. Din sursele noastre, 1.5 ăsta o să fie hibridizat în curând și o să fie culmea pe Torres. Deci Torresul va avea motorul ăsta hybrid, nu știm ce fel de variantă de hybrid. Mulți au zis s-ar putea să fie și un plug-in, eu nu cred că să fie un plug-in pentru că ăștia sunt cei mai pragmatici coreeni, sunt mai pragmatici decât Kia și Hyundai pentru că sunt cei mai vechi constructori de mașini din Coreea de Sud, nu Kia și Hyundai, atenție foarte, foarte mare și ei au avut relații foarte bune cu europenii, mai bune decât Kia și Hyundai, motiv pentru care toată gândirea asta tehnologică care vedeți la bordul oricărui SsangYong este de la nemți, de la Mercedes, da? 1.5 turbo, 163 de cai, v-am zis 280 Nm, culmea 163 la 5500 de rotații pe minut, nu la sub 5000 cum am văzut la niște europeni, adică e un motor clasic, un motor elegant, în funcționare, silențios, bine, nu turații foarte mari, că atunci fac gălăgie toate motoarele cu 4 pistoane și sunt pragmatici pentru că sub bateria asta sau mai bine sub filtrul de aer este montată cu o transmisie automată iSyn cu 6 trepte cu convertizor, o transmisie produsă de către japonezii de la Toyota pentru SsangYong, atenție foarte mare. Este o transmisie transversală, nu longitudinală, să nu faceți confuzia între AT6 de la iSyn longitudinal, care este așa, versus ăsta. Deci cutia asta a fost montată pe foarte, foarte multe mașini, inclusiv Volvo, inclusiv BMW, inclusiv Mini și mulți nu o să recunoască treaba asta și din păcate e o mare problemă, pentru că toți nemții au trecut la double clutch, care sunt niște cutii mizerabile la capitolul funcționalitate și fiabilitate în timp și SsangYong a rămas consecvent unei transmisii extrem de fiabile. Și ca să vă spun că noi cei de la Autolatest nu batem câmpii când vorbim de SsangYong și când vă recomandăm un dealer cum este Semete Paladi, vă recomandăm pentru că am văzut serviciul, am văzut ce înseamnă partea de mecanică, ce înseamnă partea de know-how și nu uitați că Autolatest este printre singurele publicații auto din România
care a testat toată gama SsangYong în ultimii, pot să zic, aproape 20 de ani. Eu personal, Autolatez România, am testat Rexton 2.9, turbo diesel 129 de cai manuală cu 5 trepte. Am testat prima variantă de Rexton 2.7 cu 5 în linie de 163 de cai, după aia 186 cu transmisie all-wheel drive pe un Rexton 2 facelift, da? Am testat Corando în premieră în România, niște delegații prin Germania, un Corando care avea ca dimensiuni ale caroseriei cam cât Tivoli ăsta, primul Corando. Bine, am și testat primul Corando, de altfel, care avea 2.9 la diesel. Am mers cu un Corando de 2.3 benzină, atenție foarte mare, cu transmisie automată cu 4 trepte AT4, 4 ghetroni de la Mercedes. Am mers cu Action, care este, știți bine, 2.0 diesel ca și Chiron, o motorizare volubilă, o motorizare care se găsește pe second, cam pe toate SsangYong-urile importate de noi. În schimb, am mers și cu un Action Pickup, o ciudățenie a naturii, o mașină foarte, foarte, foarte rezistentă versus tot ceea ce găsim la concurența europeană care era. Adică Action-urile alea Pickup chiar funcționează. Și din cauza asta nu vreau să ne lăudăm, dar venim dintr-o poziție în care vlogării ăștia de generație nouă nu au pus mâna pe SsangYong. Și când vorbim de SsangYong, vorbim de... eu sunt în stare să vă reprezint, sau nu să reprezint, să vă prezint efectiv ce înseamnă istoria acestei mărci, care au fost schimbările în bine. Eu zic în bine pentru că mașina asta vine și efectiv anihilează orice înseamnă în prezent Dacia Duster. O transmisie integrală Dacia Duster 1.2 TC 130 de cai, 4x4, mașină de 25-28.000 de euro cu dotări. Haideți să la interior și vorbim mai mult și despre fișa tehnică și despre de ce Dacia Duster are în continuare probleme cu acest Tivoli all-wheel drive. Ok, hai să vedem cum se închide ușa până să ne urcăm. Deci, testul cu gălăgia ușii. Nu o să vezi așa ceva de la Dacia. Ok. Trecem, închidem portiera. Spumă păretanică în partea de sus. Bine, este un plastic mai dur, care, bine, este un plastic dur. Hai să zicem că nu este spumă păretanică. Aici vorbim de o inserție care zici că e din piele. Geamuri electrice care se închid aici. Automat doar la șofer, o chestie de criticat, da? Se vede foarte bine că s-a aprins bordul. Hai să dăm și drumul. Cam asta înseamnă, ăla e un consum pe care îl avem noi de ultimii 50-100 de kilometri. Avem range 425 de kilometri, s-a dus o liniuță, n-a mers foarte, foarte mult, dar a mers foarte mult în oraș și un pic extraurban și ăla este consumul. Sistemul multimedia are un delay până se pornește. Trebuie să recunoaștem treaba asta și este, atenție, din ce am înțeles de la cei de la SMT, de la SsangYong, acum vine, deci ăsta e un facelift, un Tivoli facelift. În schimb, între timp am mai făcut un facelift și mai facelift și are un display un picuț mai mare, adică standard are un display mai ok. Sistemul ăsta, sistemul climatronic cu 2 zone este de actualitate. Cum v-am zis, ei sunt foarte pragmatici. Butoane, deci multe butoane. Ai drive mode, ai sport, un lucru bun, normal, sport, winter. Noi o să mergem tot timpul normal, pentru că ăsta e mai mult un buton pentru transmisia integrală și pentru setările cutiei SIN. Off, da? Ai off. Ok. Deci ai ESP off. Cutia o știți, am mai explicat-o. Plus minus nu o să meargă niciodată în viața lui. Cutie cu convertizor, o cutie care ține 300-400.000 de km fără probleme. Hai să vorbim de fișa tehnică. Vorbim de un SsangYong noul Tivoli X170 1.5 GDI turbo 163 de cai, cum v-am zis, modelier 2024. Dezavantaj, rezervor foarte mic de benzină, 50 de litri. I-aș fi pus un rezervor mult mai mare, 1,5 litri, 163 de cai, 5500 și, cum v-am și zis, în exterior 280 de Nm între 1500 și 4000. Deci o plajă de cuplu foarte, foarte mare. Viteză maximă 181, nu o să mergi, că așa că nu e cazul. Garda la sol 178, în caz că fanii Dacia o să zică: da, bă, dar are garda mică. Da, e mai mică decât la Duster, dar nu neapărat garda la sol înseamnă transmisie, înseamnă modul lock. Uite aici, modul lock ăsta, da? Pe care vedeți voi acolo, butonelul ăla, când s-a aprins la un SsangYong, crede-mă că înseamnă mult mai mult decât transmisia 4x3 de la Dacia, da? Deci știți și voi foarte bine, Duster are transmisie de 4x4 de șosea. SsangYong-ul niciodată n-a avut transmisie 4x4 de șosea. Toate transmisiile SsangYong all-wheel drive sunt făcute pentru mersul în afara șoselei, da? Ce vreau să zic, consum VLTP, consumul nu este din nou cel mai mic în comparație cu ce îți oferă
Duster-ul, adică mașina asta consumă mai mult decât un Duster de 1.2 TC 130 de cai, doar că acolo vorbim vorbim de alt comportament rutier, vorbim de un 3 pistoane, vorbim de imposibilitatea de a-ți cumpăra Duster-ul 4x4 cu transmisie automată. De altfel nici nu poți să-ți cumperi Duster-ul 4x2 cu transmisie automată, pentru că te forțează să te duci spre varianta hybrid și aia înseamnă 27, 28, 30 de mii de euro și atât se vorbesc de Duster, că hai să zicem Duster-ul oarecum mulți l-au comparat cu Corando, dar nu e fair. Este cumva între Tivoli și Corando și la capitolul performanțe este, să zicem, un concurent mai direct cu Tivoli. Față de Duster, hai să vă arăt ceva, un lucru important. Vedeți voi, spumă poliuretanică. Deci oamenii ăștia își permit să pună spumă poliuretanică, aici e un plastic mai dur, pe toată planșa de bord, da? Deci planșa de bord are spumă poliuretanică moale. Chiar, bine, aici nu este un plastic dur, da? Deci își permit să facă treaba asta, își mai permit să facă niște scaune cu o susținere foarte, foarte bună. Da, spațiul la interior nu este la fel de mare ca într-un Duster, nici portbagajul nu e la fel de mare, dar pentru o tânără familie, pentru o familie care vrea și șoferul, adică capul familiei vrea o mașină cu 10 ani garanție, nu cu 4 ca la Dacia, treceți SsangYong, da? Hai să dăm pagina. Despre dotări nu are rost să mai vorbim acum, pentru că le găsiți, vă punem un link, vă atașez un link cu site-ul celor de la SMT și acolo o să vedeți toate informațiile. Eu acum încerc să schimb foaia, da? Hai să vă arăt cât costă mașina. Deci mașina într-o variantă de bază costă 18.980. Vreau să văd și o Dacia de peste 160 de cai, ce-i drept transmisie two-wheel drive. Deci vorbim ăla e un preț 18.980, transmisie față, cutie manuală, da? 20.000 de euro pui cutia asta automată. Să zicem că nu ți iei all-wheel drive-ul, că na, te învârți cam toată viața ta, te învârți pe asfalt. Vreau să văd și o mașină de 20.000 de euro cu transmisie automată, cu convertizor, cu 10 ani garanție, cu motor cu 4 pistoane plus 160 de cai. Nu există. Deci din punctul ăsta de vedere SsangYong vine și efectiv îi lovește, bă da, îi lovește rău de tot, adică îi lovește serios pe toți cei care s-ar duce spre o altă marcă, da? S-ar duce spre o marcă europeană. Doamne, mă duc spre o marcă europeană. Cum v-am zis, v-am enumerat testele pe care le-am făcut noi în trecut, în urmă cu 10-20 de ani. Pur și simplu, SsangYong este cel mai vechi fabricant de automobile din Coreea de Sud. Este singurul, să mai vorbim un pic la exterior, este singurul care este pragmatic, adică toți știm că toți cei de la Kia și Hyundai au scăzut un pic calitatea de fabricație a mașinilor lor pentru că s-au dus un pic spre volum, da? Uitați-vă și voi față de ușă, da? Uitați-vă și voi cum vine. Deci nu vine rotund, aici nu vine rotund, sunt niște suduri. Toată structura de rezistență a mașinii este complet diferită. Tot ce înseamnă SsangYong este complet diferit. Hai să vedem. Ne arată serii SsangYong Motor Company Limited. Da, date of manufacturers. Partea de importator în Europa este olandez. Astea sunt scaunele, nu sunt, vorbim de variante oarecum entry level aici. Deci poți să ridici, asta e spătarul, asta e sus-jos, nu ai maneta aia flimsy ca la Dacia, da? Podul pedalier este protejat. Ai butoane, ai volan încălzit, varianta asta are și volan încălzit, poți să reglezi intensitatea la luminilor la interior. Ai Hill Descent Control, un lucru foarte, foarte important. V-am zis calitatea de fabricație, butoanele astea, volanul este disponibil, cred că este de la volanul cu comenzile astea a apărut, dacă nu mă înșel, pe Rodius 2 și după aia au fost montate direct pe Rexton 3, Rexton W, da? Deci structură de rezistență, da? Hai să vă arăt. Structură de rezistență, calitate de fabricație. Deci vorbim de foarte, foarte multe elemente pe care nu le găsești la o mașină ieftină, da? Despre punte n-are rost să vă zic. Discuri pe spate, deci nu vorbim de să văd cu ce învelopă este încălțată. Deci este încălțată cu un Nexen, da? Un Nexen 205/65/16. Deci asta înseamnă că mașina vine echipată cu un talon 65 optim pentru off-road. Hai să vă arăt cum este protejată caroseria la interior, da? Când te uiți la un Duster sau la un Bigster, acolo vezi tabla și o vezi tabla
neprotejată, da? Uite cum arată cum fac orenii. Și credeți-mă că asta nu e cea mai performantă a lor mașină, asta e cea mai ieftină a lor mașină, da? Cheaderul continuă pe partea de jur împrejurul ușii. Bine, ok, sunt niște suduri, dar uite cum se închid ușile, da? Din nou, îți arată cum trebuie sau to tow all-wheel drive electric or electric vehicle. Asta e schița ca să îl înveți pe ăla cum să tracteze o transmisie, o mașină cu transmisie integrală. Da, este șocant, dar Tivoli ăsta este 4x4. Din punctul meu de vedere este un best buy, pentru că este foarte compactă, deci are o caroserie compactă, este mai mișto ca design decât XL-ul, care XL-ul, v-am zis, l-am testat și trebuie să tragi un pic de tine, să zici, bă, stai un pic, ai o mașină un pic dubioasă ca design, este mult mai spațioasă, în schimb trebuie să tragi un pic de tine, adică referitor la în ghilimele de rigoare de design, adică trebuie să te obișnuiești un pic cu el. Nu, ăsta scurtul este ok și doar pe transmisia integrală se montează doar pe varianta asta scurtă. Se conduce foarte bine, are un tren de rulare bun, 4x4, ai modul lock, dacă stai la munte, sfatul meu nu-ți lua o mașină 4x4 hibridă, că nici nu există 4x4 hibridă sau există, dar doar pentru mașini foarte, foarte scumpe, sau nu-ți lua o mașină cu transmisie integrală cu double clutch, pentru că îl vei prăji. Totul se întâmplă dacă vrei cutie automată, ia-ți o mașină cu convertizor cu transmisie 4x4 și la 20.000 de euro asta e singura variantă, plus că are repriză mai bună decât un Duster. Poți să faci depășire în regulă, fără să-ți fie frică că rămâi pe contrasens. Da. Și motorul este mult mai rafinat. Îți asumi consumul ăla cu 1 litru jumate în plus și cam asta e tot. Ok, suntem și la volan. Tivoli 1.5 TGD, 163 de cai, 280 de Nm, transmisie automată cu convertizor. După cum bine se observă, mașini. Noi mergem acum printr-o pădure pe niște șosele făcute pe vremea lui Dej, deci înțelegeți că e cu șleauri, adică asfaltul cel de toate zilele nu este drept în România, pentru că oamenii știu să asfalteze o stradă în adevăratul sens al cuvântului. Cutia schimbă rapoartele sub 2000 de rotații pe minut, nu-ți arată în ce treaptă ești, ceea ce e un lucru bun, că de asta ți-ai cumpărat mașina, pentru că nu te interesează neapărat să vezi că tu ești în drive, da? Toată viața ta ești în drive. Când vorbim de o mașină cu transmisie integrală și cu punte spate multilink, cum este acest Tivoli, comportamentul este diferit. Deci dacă pe vremuri, v-am zis, am testat Tivoli cu ampantamentul mărit și aceeași motorizare, aceeași cutie, în schimb avea ampantamentul mai mare, era mai stabilă pe longitudinal, vorbim de viteze foarte mari pe autostradă, dau un exemplu. Ăsta micuț, fiind mai compact, are punte spate multilink, transmisia automată all-wheel drive, este mult mai fâșneț, cum ar zice mulți în oraș. Deci dacă vrei o mașină plus 160 de cai cu transmisie automată cu convertizor care să meargă fără niciun fel de problemă în oraș și chiar și pe autostradă și chiar și pe drumuri virajate, că aici revenim un pic și pe partea de drumuri virajate, Tivoli ăsta e cam singura opțiune. Mașina costă undeva în jur de 20.000 de euro, cu transmisie automată și sistem all-wheel drive, transmisie integrală, da? Evident poți să ți-l cumperi la 18.900, cum v-am arătat în fișa tehnică, manuală, tracțiune față, doar că lovitura de grație pe care o dă SsangYong tuturor celor care vând SUV-uri din astea performante în off-road, gen Dacia Duster, este că ei sunt, cum v-am zis, este o companie pragmatică, este o companie care știe să-și facă business și știe să-și protejeze clienții lor care sunt foarte importanți pentru ei. Deci cultura tehnologică al celor de la SsangYong a rămas păstrată, de la Corando ăla de 2.9 până la Tivoli ăsta din 2024. Adică vreau o transmisie integrală, vreau all-wheel drive, că de asta mi-au SsangYong, da? Foarte mulți zic, bă, nu e nevoie că merg pe șosea și poate nu e nevoie să cumpăr transmisie integrală, că 90% din timp merg pe șosea și efectiv nu mai am nevoie. Ok, bun. Există și Tivoli varianta de bază, cum de altfel există și Corando varianta de bază. În schimb, când îți iei o mașină cu transmisie integrală, este complet diferită ca mentalitate. Acum noi mergem cu 70 de km la oră, durația este la 1500 de rotații pe minut, zona roșie era 6500, dar cum v-am arătat și în fișa tehnică, este la 5500 limitat motorul. Cei 280 de Nm
sunt 280 de Nm, deci mașina nu are niciun fel de problemă și îmi place că poți să dezactivezi lane de parking, warning system și toate tâmpenile alea. Bine, lane de parking poți să-l dezactivezi dintr-un singur buton, după aia trebuie să intri în meniu, dar vorbim de comportamentul rutier. Totul se întâmplă prin butoane, nu trebuie să te lovești neapărat de tabletă cum vedem la alte mărci. Acum când ne apropiem de un sens giratoriu, transmisia fiind cu convertizor de cuplu știe să facă deaccelerarea super lină, ca o transmisie automată cu convertizor, da? Față de un double clutch 6 DCT, 7 DCT care te mai smucește din când în când și în special te smucește când dimineața până să se încălzească uleiul. Un stop and start eficient, spre surprinderea mea. Cred că SsangYong și-a dat seama, 1.5 cam consumă multicent și au făcut sistemul stop and start mult mai eficient, adică vorbind de un electromotor supradimensionat și o baterie, din păcate era băgată într-o carcasă, n-am putut să vă arăt ce capacitate avea bateria, dar cum v-am zis, din nou, gândire tehnologică SsangYong, mașinile astea merg foarte bine, sunt foarte confortabile. Și fruntiviul lui all drive este și foarte dinamic. În ciuda aparențelor, te uiți la el și zici, nu prea e mare lucru, ce un SsangYong, dar s-ar putea să fii surprins. În primul rând, are 163 de cai, greutatea este mică și este all-wheel drive și are și cu cutia cu convertizor care are și modul sport, adică poți să faci niște reprize un pic mai dinamice fără nici cea mai mică problemă. Adică dacă ești într-o depășire, acum de exemplu am 40 de km/h în drive, da? Hai să dau acum un kickdown, da? Efectiv știe să patineze convertizorul și am ajuns la aproape 90 de km/h relativ repede. Sunt în modul drive, nu sunt în modul sport. Dacă activez modul sport, cu siguranță, hai să zicem, tot la fel, 40 și ceva de km/h în modul sport, da? A plecat un pic mai alert, este mai a patinat mai puțin convertizorul, deci setarea sport versus normal la cutie ACIN este senzațională din punctul meu de vedere. Adică știe să facă treaba asta și atenție, nu e vorba de turbone, sistemul de management al motorului este mai mult sistemul de management și de control al transmisiei automate. Și dacă ai cutia cu convertizor ACIN japoneze, știe să facă treaba asta fără niciun fel de problemă. Mașina este silențioasă la drum lung. Noi mergem de relativ mulți kilometri cu ea și pot să vă spun că nu am întâmpinat niciun fel de problemă. La capitolul rafinament, ce pot să vă zic, consumul este stabilizat la 2 litri. Uite, să intrăm în parcarea asta și o să discutăm mai mult despre antifonare. Izolarea fonică a caroseriei este ok, este o mașină normală, nu trebuie să luați în calcul, domnule, mi-am dat 20.000 de euro și aveam pretenții de X3 sau de GLC sau de nu știu ce. Bă, nu e cazul. Mașina este ieftină, mașina se conduce safe, mașina are un volan de dimensiuni mari, adică este ok, totul la interior este ok. Cum v-am zis, spumă poliuretanică în partea superioară a planșei de bord. Climatronicul ăsta mai bate soarele în el. Eu nu i-am înțeles de ce au făcut treaba asta. Parcă l-aș fi lăsat pe ăla dinainte, dar ei au zis, domne, facem modul ăsta de climatronic cu 2 zone, îl preluăm oarecum de la Rexton și îl facem mai micuț un pic și îl punem și pe Tivoli. Este ok, îmi place că are butoane, îmi place că wireless charging-ul se înțelege cu Samsung-ul și mai bine decât cu iPhone-ul, că fiind o marcă coreeană. Volanul este ok, calitatea de fabricație bună, sau mai degrabă zis o calitate de fabricație durabilă, dar vreau să văd și o mașină de 18.900 cu spumă poliuretanică pe planșa de bord. Dacă mi-arătați voi, atenție, deci 19.000 de euro cu spumă poliuretanică pe bord, da? Despre garanție nu discutăm, 5 plus 5 adică 10, SsangYong Europe dau 5, SsangYong România mai dau 5, adică în total 10, doar și primești garanția și pentru transmisie, și pentru turbină, și pentru motorizare, și pentru anexe, adică și pentru anexe. E o chestie foarte importantă de menționat, pentru că efectiv în momentul ăla nu mai e niciun fel de problemă în timp. Asta este gălăgia motorului în ghilimele de rigoare. Este un 4 pistoane, nu este un 3, adică nu este o motorizare dereglată. Și este limitat la 3200 de rotații pe minut când stai în parking, adică are un fail safe din fabrică, să nu te duci în turații foarte mari. Butoane, totul la interior este ok. V-am zis,
Dacă sar peste partea de design, că ai consola asta un pic dubioasă, dar v-am zis, acum vine cu un LCD un pic mai mare, sau cu spatele la care poate părea dubios pentru mulți, dacă te gândești un pic la componenta tehnologică, efectiv nu ai cum să compari Tivoli all-wheel drive AT6 Aisin cu Dacia Duster 4x4. Deci e imposibil. Sunt două concepte complet diferite. Aia e low cost, aici nu mai vorbim de low cost și atenție la 22, cred că la 21-22 de mii de euro poți să pleci acasă cu mașina asta cu toate dotările de care v-am zis. Sau dacă vrei în continuare un Tivoli standard, foarte mulți l-au ales și 18.900, spui transmisia cu convertizor, tracțiune față și arhi suficient pentru că să zicem, mergi 99% din timp pe șosea sau stai în oraș, n-ai nevoie, plus că nu mai avei mieri și alte nebunii. Mulțumim, dacă vă place ce am zis, ce vorbim și cum vă prezentăm, din nou dați-ne un like and subscribe să ne facem și noi mai mari, ca să prezentăm și mai multe mașini și mai obiectiv și să prezentăm cât mai multe mașini, nu neapărat scumpe de 100.000 de euro cum au început să prezinte alții Lamborghini-uri și cu tare și au 5 like-uri, pentru că evident nu e cazul, să testăm mașini din astea lumești pe care putem să punem toți mâna și asta face Auto la testul din 2007, inclusiv partea de review-uri. Încercăm să prezentăm fenomenul auto așa cum este el. Mulțumim!